Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit pe micile ecrane. Inaugurăm astăzi o nouă emisiune în cadrul TV1 Satul Mare, Satul Mare Info. Și cine este cel mai nimerit ca să vorbească despre Satul Mare, despre investițiile din Satul Mare? Nimeni altul decât primarul orașului Satul Mare, Kereș Kenny Gabor, pe care îl salut. Și spun bine ați venit în studioul TV1 Satul Mare. Doar atât vreau să vă mai spun că intrăm în miezul problemelor, sunt foarte multe probleme de discutat, profit de faptul că este aici primarul orașului. Doar atât vreau să vă mai spun, această emisiune va fi o emisiune lunară, adică în prima joi, astăzi, în această lună facem o excepție, în prima joi a fiecărei luni vom avea ocazia să discutăm cu primarul orașului. Voi, după emisiune, puteți să lăsați comentarii, întrebări pentru următoarea emisiune, dacă aveți vreo problemă pe care primarul orașului o poate rezolva, sigur o să vă răspundă cu cea mai mare plăcere la toate întrebările. Vă repet, lăsați un comentariu pe Facebook la emisiune și în următoarea emisiune dezbatem, bineînțeles în limita timpului pe care îl acordăm acestei emisiuni. Am vorbit mult, am făcut o introducere, doar atât să știți, lunar, primarul Kereș Kenny Gabor vă stă la dispoziție. Astăzi, domnule primar, bine v-am găsit! Bun găsit, dragi sătmăreni, și mă bucur și eu că prin intermediul TV1 Satul Mare vom avea ocazia, ca cel puțin lunar, să discutăm de problemele importante ale orașului nostru, pentru că sunt și probleme, sunt și realizări și este foarte bine ca toți cetățenii, toți sărmănenii să fie informați și bine informați chiar de la sursă. Da. Domnule primar, astăzi vă propun să discutăm două subiecte mari și late, care preocupă pe fiecare sătmărean care iubește acest oraș. Mai sunt sătmăreni care nu îl iubesc, dar nu discutăm despre ei acum. Vorbim despre cei care iubesc acest oraș. Vreau să vorbim despre parcul din centru, care dă palpitații unora, bucurie altora, și despre, bineînțeles, despre podul, care vedem că crește pe zi ce trece și ajunge încet, încet și spre finalizare. Mai este până atunci, dar totuși vorbim de stadiul în care au ajuns aceste lucrări. Propun să vorbim despre parc, despre parcul din centru. Sunt foarte multe comentarii pro și contra, mai ales cei care circulă sau care au fost obișnuiți să circule. Comoditatea unora este foarte mare și atunci nu vor să lase mașina undeva la vreo 100-200 de metri, ei vor să treacă prin centru neapărat. Dar asta o să ni le spuneți chiar dumneavoastră. Care este situația cu parcul și cu lucrările din centrul orașului? Această investiție, modernizarea centrului vechi din municipiul Satul Mare, consider că este o condiție sine qua non ca orașul Satul Mare să aibă un aspect civilizat, european și totodată civic. Am propus prin această investiție să redăm atât parcul din Piața Libertății, cât și împrejurimile parcului tuturor sătmărenilor, nu numai a automobiliștilor, ci a pietonilor, a cicliștilor, a vârstnicilor, copiilor. Deci ca acest parc și toată Piața Libertății să fie redat sătmărenilor. Investiția este în plină desfășurare și cu toate că termenul de execuție conform contractului este pe anul viitor, discutând cu executantul, avem promisiunea ca investiția se va finaliza la sfârșitul acestui an. Lucrările sunt în grafic. Actualmente se aplică pavajele pe aleile pietonale și cicliste. O mare parte din aceste pavaje, vreau să vă spun de la capul locului, că este din piatră naturală, deci nu din beton, așa cum spun unii, în ghilimele, specialiști, că știți foarte bine că sunt foarte mulți specialiști mai nou și în poduri, și în drumuri, și în toate lucrările tehnico-edilitare. Ei, noi nu trebuie să ne ocupăm de aceștia, trebuie să ne vedem de treaba noastră. În afară de aplicarea pavajului pe alei pietonale, va începe în curând și gazonarea,
au fost plantați acei arbori foarte frumoși, 188 de carpeni, care har Domnului, nici după furtuna de acum o lună n-au fost distruși, deci una sau două s-au dus, dar marea lor majoritate a și rămas. Mobilierul urban se montează, deci încet, încetișor se apropie și această lucrare spre finalizare. Acum, recent, acum câteva zile, s-a închis și ultimul tronson, latura sudică a parcului din Piața Libertății, și prin această operațiune, prin aceste lucrări care se vor desfășura acolo, pe latura de sud, în următoarele două luni jumate, practic a rămas parcul și împrejurimile parcului complet închis. Acest lucru, bineînțeles, creează un disconfort temporar, pentru care și pe această cale și prin intermediul dumneavoastră aș dori să mulțumesc tuturor sătmărenilor pentru răbdarea și încrederea acordată, pentru că marea majoritate a sătmărenilor văd că în urma acestei investiții vom avea un centru vechi, un centru civic, de care noi toți sătmărenii vom fi mândri. Acum, bineînțeles, dacă faci o lucrare, faci o mare investiție, se creează un disconfort temporar. Numai dacă nu faci nimic, atunci nu creezi disconfort, atunci este așa, am mai trăit noi o perioadă de stagnare și nu vrem să ne întoarcem la acele vremuri. Deci mergem mai departe, bineînțeles, și pe mine mă bucură foarte mult, pentru că săptămânal, cel puțin o dată, mă duc pe șantierul centrului vechi, că avansează lucrarea într-un ritm foarte susținut și prin această investiție, printre altele, se va majora și suprafața spațiilor verzi din zona aferentă parcului central, cu peste 2500 de metri pătrați, ceea ce este un lucru îmbucurător, că reușim și în zona centrală să majorăm suprafața spațiilor verzi. Eu consider că vom putea termina, așa cum văd lucrarea la ora actuală, vom putea termina până la sfârșitul anului și, dacă tot vorbim de centrul vechi, cu toate că ai zis că sunt care nu se bucură de anumite investiții, este o investiție care, vrând nevrând, este o parte integrantă a centrului și este vorba de o investiție privată, dar care ne interesează tot așa foarte mult și nu numai pe mine sau pe colegii de la primărie, ci pe toți sătmărenii, și este vorba de restaurarea, reabilitarea hotelului Dacia, care iată că s-a demarat și discutând cu viitorul administrator a hotelului, cu membrii Intercontinental Hotel Group, ei doresc ca să intre în circuitul turistic acest hotel, ca și hotel și restaurant, în anul 2025. Deci aici avem un termen cert în care proprietarul și investitorul vrea să finalizeze această investiție. Pentru că atunci, practic, prin acest hotel își va recăpăta centrul vechi acea care față civică. Da. Acum, care am vrut să vă spun că o să fie un parc foarte frumos, modern, cu multă verdeață. Ar fi păcat ca clădirile din jur să nu fie renovate și să arate bine și tot ceea ce înconjoară parcul. Da, așa este, și vreau să mulțumesc și pe această cale acelor proprietari care au înțeles necesitatea acestor demersuri. Sunt foarte mulți care benevol au reabilitat fațadele clădirilor proprietate personală. Sunt care, datorită supraimpozitării cu 500%, și sunt care pentru acele facilități. Că vreau să vă spun că Primăria Municipiului Satul Mare nu aplică doar o supraimpozitare, ceea ce este de fapt un fel de sancțiune sau, pot să zic, și prevenire să nu se degradeze aceste clădiri și mai mult, dar pe de altă parte acordăm și facilitate și scutire de impozit pentru cei care reabilitează clădirile din
zona centrului vechi o scutire de impozit pe clădire pe o perioadă de 5 ani. Deci este și această facilitate. Dar încă cu o propoziție revenind la hotelul Dacia, pentru că acum se desfășoară lucrări mai puțin spectaculoase, pentru că și eu am fost înăuntru hotelului sau clădirii, că actualmente nu se poate denumi hotel. După informările făcute de executant, undeva în primăvara anului viitor deja se va apuca de lucrări mai spectaculoase pe fațada clădirii, pe acoperiș. Deja sunt comandate acele ornamente, pentru că având în vedere că este un monument categoria A, trebuie reabilitat în forma inițială cu acele ornamente, marea lor majoritate făcute și pictate cu mâna, deci, și bineînțeles care sunt destul de costisitoare, dar asta dă valoarea acelui imobil foarte frumos construit în stil secesion, care este parte integrantă din identitatea noastră a tuturor sătmărenilor. Bun, am vorbit despre acest subiect, despre parc, lucrurile sunt în grafic, ați spus de zona verde că va fi foarte frumoasă. Parcă ați făcut și o promisiune, n-ați făcut-o, dar indirect ați făcut-o, s-ar putea ca, sau mai mult ca sigur, ornamentele de Crăciun să le avem deja în nou parc. Având în vedere că sau nu, încă nu este o certitudine. Noi, dar doriți? Adică există dorința? Că ne dorim, dar ideea este că târul de Crăciun noi fiecare an pornim de Sfântul Andrei, de 30 noiembrie, da. Și pe 30 noiembrie este cert că nu va fi gata. Nu vrem să hazardăm și să facem un târ de Crăciun într-un parc. Care dacă este gata. Poate numai 10% a parcului va fi, da, încă în lucrare. Dar nu este elegant și pune și semne de întrebări și din punct de vedere juridic, pentru că actualmente întregul parc este considerat șantier. Rămânem în centru nou. A fost foarte frumos și centru nou. Rămânem în centru nou, da. Și cel târziu, târgul de Paște sau alte evenimente, pentru că tot timpul susțin că degeaba construim noi străzi, poduri, reabilităm parcuri și așa mai departe, construim școli. Adevărata valoare a orașului sunt sătmărenii și va trebui și acest parc să umplem cu viață, să facem, să organizăm evenimente splendide, da, pentru toate categoriile de vârstă, pentru toate categoriile sociale, pentru fiecare sătmărean și să fie o efervescență. Deci nu facem investiții doar de-a dragul să bifăm ceva. Pentru și că să fie supravegheat, domn primar, că mai sunt oameni care nu o să aibă grijă de tot ceea ce se investește acolo. Bun, trecem la celălalt subiect, pentru că știu că n-aveți foarte mult timp și timpul alocat emisiunii este destul de limitat. Haideți să vorbim puțin despre acel pod despre care vâiește tot orașul, mass media, oamenii de rând vorbesc la colț. În ce stadiu s-a ajuns? Ce se întâmplă cu oprirea celor lucrări? De ce au fost oprite? Să ne spuneți dumneavoastră concret. În primul rând, dacă îmi permiteți o foarte scurtă introducere, această investiție, construirea podului pe Stârgul Someș și amplasament strada Ștrandului, este cea mai mare investiție din perioada post-decembristă derulată de primăria municipiului, cu o valoare de peste 40 de milioane de euro. Vreau să spun de la capul locului că această investiție, această lucrare, a beneficiat de toate avizele necesare și drept pentru care am putut să începem investiția și să lucrăm. Avizul despre care vorbim actualmente este necesar pentru înălțarea macaralelor ca să finalizeze ultimele circa 10 metri din pilonul, din cele două pilonuri ale podului. Acum, din păcate, de-a lungul investiției ne-am tot confruntat cu o super birocratizare. În ceea ce privește
obținerea avizelor și emiterea avizelor. Spre exemplu, tot așa v-am informat, atunci că am așteptat pentru aviz de la Apele Române circa 9 luni. Deci este ceva inadmisibil. Tot așa, actualmente, firma Strabag a așteptat peste 4 luni ca să primească acest aviz negativ de la Autoritatea Aeronautică Civilă Română. Eu consider că dacă o documentație este incompletă sau neconformă, acest lucru trebuie transmis solicitantului cu celeritate. Că, bă, omule, du-te și completează-ți documentele și hai înapoi după ce ai un dosar complet. Nu că stăm 4 luni, nu spune nimeni niciun cuvânt. Ok, după ce, foarte ciudat a fost și această procedură, după ce săptămâna trecută o doamnă consilier local din cadrul USR-ului mi-a adresat o întrebare și acest subiect a început să fie mediatizat, atunci am primit destul de rapid un aviz negativ. Și este încă un lucru ciudat, că un domn deputat cu o viteză foarte mare s-a băgat și în acest subiect. Este o veche zicală românească, cine se scuză, se acuză. Deci, putem să spunem că deocamdată așteptăm. Pentru că ce s-a întâmplat în ultimele zile, care de fapt noi am bănuit, noi săptămânal discutăm cu, avem ședințele de progres și atât executantul, deci firma Straba, care vă dați seama, nu este o firmă de apartament, specialiștii din cadrul primăriei Satu Mare și compania care prestează serviciile de supraveghere și inginerie în cadrul lucrării. Săptămânal facem aceste ședințe de progres și, bineînțeles, când am observat că nu iese avizul, am comandat un studiu aeronautic care să demonstreze că înălțarea macaralelor nu reprezintă niciun fel de pericol asupra aviației peste orașul Satu Mare. Aici, încă un lucru vreau să vă spun, l-am invitat la o discuție, la o ședință de progres și pe domnul director general al aeroportului Satu Mare, pe care l-am întrebat: domnul director, spuneți-ne și nouă dacă într-adevăr înălțarea acestor macarale reprezintă vreun pericol asupra navigației aeriene care se desfășoară asupra orașului nostru. Și răspunsul foarte ferm a fost că chiar dacă ar fi aceste macarale la 100 de metri, că noi vrem să înălțăm, sau, mă rog, constructorul vrea să înalțe macaralele la undeva la 90 de metri. Și răspunsul domnului director a fost că chiar dacă ar fi la 100 de metri, nu poate să fie așa ceață sau un pilot așa de beat ca să îl deranjeze. Dacă un avion, vă dați seama, ajunge deja la 100 de metri de sol, undeva unde se situează această investiție, nu este bine deloc. Ok, am luat tact de aceste probleme și, bineînțeles, am procedat la efectuarea acestui studiu, care în cursul zilei de ieri am și depus la aceste autorități avizatoare și sperăm că în urma acestor demersuri vor fi reanalizate, va fi reanalizată problema și vom primi avizul favorabil. Mai să nu așteptați câteva luni, iarăși. Cert este că prin aceste meciuri de ping-pong care se desfășoară între instituții, poate și cu bunăvoința unora sau altora, asta nu știm, nu avem de unde să știm. Dar cert este că aceste tărăgânări cauzează și vor cauza decalaj în ceea ce privește finalizarea investiției, care este la ora actuală într-un stadiu fizic de 75%. Eu știu foarte bine că unora nu le place că se construiește acest pod. Nu le place când văd cum evoluează investiția, că imediat este gata. Asta eu știu foarte bine. Dar faptul că bagă bețe în roată,
De fapt, nu fac un rău primarului, consiliului local, ștrabagului, ci bagă piedici sătmărenilor. Tot așa, situația identică ca și cu parcarea subterană. Nu de la mine au luat acele persoane care au sabotat această investiție privată, 110 locuri de parcare, ci de la sătmăreni. Și este foarte clară treaba. Am înțeles. Domnule primar, nu puteți să ne dați o dată aproximativă, pentru că nu știți când va ieși acest aviz. Dar cu aproximație când credeți că va fi gata așa acest pod? Sensul giratoriu este aproape finalizat acolo. Nu vreau să dau acum pronosticul și... Dar anul viitor în mod cert, nu? Anul viitor va fi gata, fără doar și poate. Chiar dacă și deja analizăm și situația că în cazul în care încă o dată primim aviz negativ, sunt soluții alternative prin care se va reuși să... Deci ați găsit să construiască. Da. Bine, nu eu. Că constructorul. Eu nu sunt inginer și nu sunt inginer specialist în podul, dar constructorul și supervizorul chiar, cum să zic, deci sunt niște profesioniști de înaltă calitate. Deci nu... bine, pentru o firmă de talia ștrabagului, un pic este ieșit din comun că este o investiție mare care derulează un UAT, o primărie din România, care la rândul lui nu primește tot concursul de la alte instituții de stat, instituții guvernamentale, autorități avizatoare. Deci asta un pic ei nu prea înțeleg. Dar în orice caz avem varianta B și mergem mai departe. Dar soluția cea mai bună ar fi, bineînțeles, să iasă acest aviz și să putem merge mai departe conform graficului stabilit. Bineînțeles, decalajul deja există cu acea perioadă cu care s-a lungit primirea. Am înțeles. Domnul primar, vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Vă așteptăm la următoare, la episodul următor, la ediția următoare, pentru că așa ne-am propus, bineînțeles cu acceptul dumneavoastră, să informăm pe sătmăreni în fiecare lună cu cele mai interesante subiecte care sunt în oraș, să le afle chiar de la sursă, de la dumneavoastră. Mulțumesc că ați acceptat invitația și vă aștept și data viitoare. Domnilor și domnilor, vă reamintesc, vă spuneam și la începutul acestei emisiuni, toți cei care aveți o sesizare de făcută primarului, lăsați un comentariu și în următoarea emisiune, bineînțeles sesizări pertinente, în următoarea emisiune, în funcție de timpul pe care o să-l avem alocat, o să vă răspundem la întrebări.